Da. Bună seara și bine ați venit la un nou episod din Am plecat în lume. Salut! Astăzi îi A fost o zi ziua epocală. epocală absolut, pentru că a fost ziua în care ne-am închiriat bicicletele, am zis că facem Vale de la Luna, Pe un bicicletă. must see, exact, pe bicicletă. Da, așa că ne-am trezit dimineață, am mâncat un mic dejunii. Al campionilor, Da, un sandwich mic. da. Așa? După care am pornit spre rental. Exact. Unde am ajuns o idee înaintea lor, mă rog, au fost destul de operativi, am auzit vorbind în spaniolă că au uitat de noi, da, s-a rezolvat foarte repede. Eram un pic pierduți în spațiu acolo, că nu prea știam care-i traseu, ce să punem, pe unde să punem. Da, Dar ne-a ajutat domnul ne mai și ajutat și am mai și care luat-o noi. vorbea spaniolă doar, engleză nu prea, ăla a fost mai de treabă. Da, Dar cum a fost de treabă că nu am avut, n-am avut pașaport la noi și au acceptat să Le-am ia lăs- copie. le-am lăsat garanție o hârtie cu noi, cu Anita. Nu, a fost ok, a fost destul de important. Și da, ne-a dat bicicletele, niște dirt bike-uri, nu, cu așa cauciucuri de la groase, de muncă, de dus. Nu, faine altfel. Da, și am pornit la drum. Exact. Ce am să zic e că ieri, când le-am cerut, le-am întrebat dacă nu ne lasă un discount și ne-a lăsat un pic de discount, să trecut din partea lor, și am pornit la drum. Am greșit prima dată direcția, am înconjurat un pic, nu știu dacă ți-am spus. Am conjurat. Da, numai un pic. Așa, după care am intrat pe drum și am ținut direcția Vale de la Luna. Da. Da, am mers foarte puțin pe asfalt, nu știu dacă am mers vreo 500-700 de metri, am intrat deja pe drum și în scurt timp am ajuns la centru de Recepție. turiști, exact, la recepție. Da, dar am mers ceva pe de asfalt. Am Nu mers. așa de mult, dar am mers ceva. Da, Și acolo trebuia surpriza surprizelor, trebuia să așteptăm până se deschide, că se deschidea doar la ora 9. da, și surprizelor era că noi, până am luat bicicletele, până au venit ea, până ne-am pus căștile, până ne-am pus întrebări, până ne-am rătăcit un pic, s-a făcut am ajuns la 9 fără 4 minute eram numai acolo, ceea ce a fost eficient ca și timp, că nu a trebuit să stăm foarte mult și dacă am fi ajuns mai repede. Și oricum și de la centru se mișcau foarte repede, erau mai multe persoane Da. care gestionau persoanele care voiau să intre în parc, Exact. așa că am nimerit la un domn simpatic, care nu prea cred că știa foarte multă engleză, dar ne-am înțeles din priviri, după Da. care au vorbit cu o spaniolă foarte, foarte lentă, ca să le înțelegem, ne-a explicat harta. Da. Da, și foarte fain cumva, și mi se pare că la noi lipsește chestia asta, îi parc național, sigur plătești, dar se poartă foarte fain cu tine, ai servicii, ai toaletă gratuită, ai hartă, super fain oamenii când intri, știi, angajații de acolo. A fost o experiență nice, baia Da. curată, A știi? fost foarte curată, a fost extraordinar de curată. Da, și de acolo, cu harta, cu toate cele, drumul tot așa, marcat, cu săgeți, cu tot ce vrei, spre Vale de la Lună. Da. Și deja începeau peisajele. Da, parcă erai pe altă planetă, erau niște peisaje extraordinare, dar și drumul începea să se strice, să coboare, să orice să fie cu găuri. Da, era drum de stă forestier, nu era asfaltat și încolo era majoritar în pantă, adică Da. urcai. Da, a fost o zonă unde efectiv a fost foarte greu și era nisip, Da. așa că eu mi-am luat bicicleta între dinți și m-am dus pe jos. Exact. Oricum era și eu mers pe jos. A fost o porțiune mai dificilă, oricum încolo majoritatea era urcare, ceea ce se compensa la întoarcere, desigur. Da, dar a fost dificil. A fost clar. Pentru mine, Andrei s-a descurcat ca și un erou adevărat. Eu am clacat puțin, dar mi-am revenit A fost după foarte aia. bine.
Am ajuns, primul obiectiv a fost Dunele? Da, Don Major. Da. Și acolo era și amfiteatru. Nu, aia a fost mai încolo. Exact. La Dune am făcut 7 km de la recepție. Da. O zonă faină și ce era fain că la fiecare stop aveai unde să lași bicicletele și începea un fel de traseu marcat, frumos, cărare, foarte bine delimitat. Pe jos făceai un fel de hiking până la diverse puncte de mirador. Da. Ce este? Da. Așa că am urcat, l-am făcut cred că 1, 2, 3, 1, 2. Ne-a făcut tot. Și după aia am coborât. Exact. Și am mers mai departe și cred că acolo a fost amfiteatrul. Următorul, așa e? Da. Și acolo, pe partea stângă, mai era o drumeție. Da. Și acolo am urcat pe jumătate, că deja timpul era destul de limitat. Aveam bicicleta doar pe 6 ore. Da. Așa că am urcat pe jumătate și am stat puțin și ne-am mâncat o banană și ne-am mai urcat în larg. Da, exact. Da, foarte fain. Deci, oricum, peisajul tot acolo e... Pur și simplu nu-l înțelege. N-ai mai văzut așa ceva și cumva creierul lui e greu să accepte că vede ce vezi. Cumva pentru mine așa era foarte interesant. Așa, și de acolo am coborât frumos și am mers mai departe pe biciclete, așa e? Da, așa este. Următoarea oprire, cred că erau, de fapt, minele de sare, Da, dar noi am ales să mergem la ultima oprire, care era cele 3 mării, exact. și să vizităm acolo. Să mergem până în capăt. Da, să mergem până în capăt, să facem câteva poze. Da. Acolo m-am supărat pe domnul de acolo, că am scos ceva din buzunarul de la ghiozdan și mi-a căzut o bucată de hârtie și cumva a zburat înăuntrul Spațiile delimitate. zonei delimitate și trebuia un pic să intru ca să reușesc să-l scot și deja domnul a urlat la noi că vă rugăm să respectați zonele și să nu intrați. Așa este. Da, Anita i-a explicat. Ne-am Și după aia zis- eu mai explicat odată. Dar nu a scos degetul ca norocul pentru domnul de acolo, Da, că devenea și el stătui. da, de fapt până la urmă își făcea jobul, nu avea de unde să știe ce făceam noi acolo. Așa e. Dar a fost un drum foarte dificil, dar urma o urcare și mai dificilă de acolo până la minele de aur. Am crezut de multe ori că o să crăp. Da, ultima parte era doar coborâre când am mers încolo, ceea ce înseamnă că era doar urcare când am mers înapoi. No, a rezistat eroic, Anita. Very good job. Ne-am oprit Și Andrei. am făcut o mică pauză la minele de sare. Am făcut tot așa jumătate de traseu, că era simetric și să ne mai întoarcem pe jos până la biciclete. Am snecuit puțin, Da, niște cereale cu ciocolată albă. care deja ne-a prins foarte bine că se simțea oboseala și se adunase. Interesting fact, bot foarte multă apă, mi s-a părut, și nu trebuia să mă duc la baie sau ce, nu știu, dispărea apa aia, pur și simplu dispărea din tine, știi, fiind așa o zonă deșertică, mă gândesc. Da, pur și simplu beam apă și nimic. Și nici nu transpiram foarte mult, că bătea vântul. Da, a fost interesant. Da. Bun, de la minele de sare am mers, am tot pedalat. Am luat drumul spre recepție și a fost un drum foarte crunt. Am uitat să zic că eu aveam probleme cu Suzana mea, cu bicicleta mea, că Da. nu prea mergea sau mergea, dar scotea niște sunete foarte dubioase la treapta de viteză medie Da. sau care era cumva aia ideală în mod normal. Da. Și la un moment dat nu știu cum s-a întâmplat, dar mi-a căzut și lanțul.
Exact. Andrei a trebuit să intre în acțiune și să rezolve problema și l-a rezolvat cu brio. Bine că s-a rezolvat, exact, cum a căzut și lanțul. No, da, am trecut și peste asta, nu? Da, și am mers mai departe și a fost greu. A fost puțin. Partea bună, plusul în chestia asta e că de la un moment dat a venit partea de coborâre și mai mult am coborât, chiar dacă traseul mai era dificil, mai fiind mult nisip, trebuia să ai grijă să nu cazi. Nu, a fost o provocare oricum. Da. Însă a meritat, a fost o zonă extraordinar de frumoasă și cred că nu ne-am fi bucurat la fel de tare dacă o făceam altfel. De pe geam, cu Da, siguranță. a fost foarte frumos, dar dificil. În total am făcut 35 de kilometri. Da, A pe fost teren primul accidentat. meu drum. Da, și terenul foarte accidentat, mult nisip, o diferență de nivel mare. Da, a fost Da, zona a fost extraordinară. Da, De parcă erai pe altă planetă. exact. Și, sincer, degeaba eram pe teren linear sau plat, deja era la fel de dureros. După un timp când puteai să stai foarte bine Da, pe așa fund, dar Așa e. cumva am ajuns la recepție. Andrei s-a mai distrat pe acolo, mai filma, mai mergea înainte. El se simțea bine. Mergea bine, am resimțit toată chestia asta, am resimțit după ce am ajuns la cazare, eram pur și simplu epuizat. Dar până acolo mai este, pentru că am predat bicicleta. Da, am reușit să o predăm într-un final, cam pe când am și plecat de acolo. Da, cam când s-a făcut 6 6 ore. ore. Da, nu, ne-a pluat fără probleme. Da, Am zis că după atâta efort, ce mergi cel mai bine în momentul ăla? Inca Cola. Am tot căutat, nimeni n-avea Inca Cola, am găsit într-un local, am întrebat, de fapt tu ai văzut că au Inca Cola? Am zis, Pizzerie. asta e, 2 Inca Cola, vreți altceva? Nu. S-a uitat așa, I-am zis că vreau să plătesc și cu cartela, era tarheta. Dar după ce am mai stat acolo, cumva de s-a făcut poftă și am Da. zis că merge. Era un domn, cred că din Marele Tigru, cel mai mare lângă noi, Da, care și-a luat o pizza familiară. Era, singur. wow, super mare era. Da, Și arăta foarte bine, așa că ne-am luat și noi. Dar exact. de fapt doar arăta foarte bine, că la gust mai trebuia niște sare, niște ulei, Da. de toate. O Era lecție foarte bună. ce am învățat și în Asia e că în alte zone nu trebuie neapărat să ai încredere că mâncarea europeană e ca în Europa. Da. Nu. Fiecare face ce știe mai bine. No, după care ce am făcut? Am mâncat. Am mâncat, am luat la pachet ce-o mai rămas, numai bine, Exact. și ne-am luat o înghețată pe din două, după care Am mers la cea cumpărături. da, dar în drum am mai întrebat informații despre un alt tur de care eram interesați, despre geizere. Da. Și am intrat la magazin ca să ne luăm niște Exact. Să nu fim deshidratați. apă minerală. Da. Și după asta am dus spre casă, foarte obosiți. Exact. Eram epuizați. Am venit, eu cred că am ațipit puțin, după aia am mai stat, nu știu ce am făcut, poate ne-am mai revenit, oricum am încercat să ne mai revenim un pic și am zis că e timpul să ieșim în oraș iară, să vedem ce facem pentru mâine, că mai aveam o chestie, un tur planificat, geizerele de la Tatio. Da, Așa că spre oraș, în jungla de agenții. de agenții, exact, ca Am să găsim. încercat și pe WhatsApp să căutăm și Da. online, dar nu neapărat am găsit o ofertă tare bună, Exact. așa că Am mers, am luat-o manual, adică picioară, pe picioară. lăbuțe. Exact. Și am mers. M-am mai tot întrebat stânga-dreapta, iar era chestia cu cash-ul, cu ne-cash-ul, problemele clasice. Am ajuns la o agenție unde domnul ne-a redus cu 25%, că erau 40.000.
Zic, bine, lasă la 30.000 pentru mâine, adică de azi pe mâine, cumva, poate erau ultimele locuri. Așa. Și l-am luat, Da. după care După care am mers la bancomat, așa. am mers la bancomat, așa este. Și de la bancomat am venit spre casă. Exact, la bancomat coadă foarte mare, ne-am tot încurcat și noi în prejurul ăla de am luat de pe cardul Anitei în loc să luăm de pe-a meu. Am încasat un pic de comisiuni de Revolut, care nu E se ok. merită să-l... Care mai bine nu decât da, mai bine cu BT decât cu Revolut când treci de sumă. Și ne-am întors acasă. Da. Și ne-am făcut bagajul pe mâine și după aia ne-am pus la somn, că Andrei deja aproape plângea. Eu vreau să dorm la ora 8:30 și să mă trezesc la 4. Și cam atâta pe azi, așa. Da, așa este. Cam atâta. Ne-am pregătit, am făcut un duș, am spălat niște haine Spălat haine, da. și după aia ne-am pus la somnic, fiindcă urma să ne trezim la ora 4 dimineața. Exact. Și cam atât pe azi. Așa este. Acestea fiind spuse, la revedere! Da. Că filmezi. Film. Hopa, stai că-ți fac filmare! Oi fi?